Vă mulțumesc. Vă spun bună seara. Preacucernici părinți, doamnelor, domnilor, iubiți frați români, am o bucurie și o emoție de nu vă puteți imagina. Eu sar de leam și vă spun cu mâna pe inimă, mi-a fost atât de dor de o astfel de întâlnire. Am crezut că nu voi apuca, după acel iureș de cântece patriotice și poezie, cum spuneau antevorbitorii mei, după 90, după 89, acel decembrie, parcă ne-a înflorit inima. Amintiți-vă cât ne cunoșteam, ne luam în brață și ne pupam pe stradă. De ce oare? De ce nu mai putem să avem această răsuflare de ușurare? Că suntem frați. Într-o limbă, într-un spirit, într-o credință. Și vă mulțumesc că ați venit. Cât de mărunt și ce meschin sunt, Doamne! Pe lângă mine firul de nisip e o Himalaie, iar lacrima-i ocean fără de mal și nesfârșită ploaie. Ce pildă măiastră și la ce umilință m-ai supus! Că l-ai urcat pe cruce pe Iisus ca să mă mântuiască. De ce mă lași, Părinte, să stărui în netremnicie? Și jertfa ce era menită să șteargă răul lumii, să o judec cu trufie. Dă-mi, Doamne, ochii înapoi și desfundă-mi urechile și rupe urâtul ce mă desparte pe mine de noi în staua ca lupul hulbau. Pe albele zăpezi să sfârșiu căprioarei nevinovații iezi, când pâlpâie suflarea în carnea amblestemată, îl dau pe altul la o parte și nu mă încape lumea toată. O ură și un blestem mirătăcirea spre mormânt și mângâierea. E târziu regret când mă încape o palmă de pământ. Nu-mi întorc fața către tine numai când mă încearcă cel mai viclean ca mine, atunci simt mărirea. Și atunci cred că tu singur ajungi nemărcinirea, ajungi desăvârșirea. Și atunci îmi dau seama ce la îndemână-i tai. Cum că iubirii îi e de ajuns iubirea. Basarabie frumoasă, bine te-ai gătit, mireasă, îți aducem pețitor, într-un nostru tricolor. Îți aducem pețitor, într-un nostru tricolor. Basarabie măreață, bine te-ai trezit la viață. Îți aducem pețitor, într-un nostru tricolor. Îți aducem pețitor, într-un nostru tricolor. Basarabie măiastră, a sosit și vremea noastră. Și îți aducem pețitor, într-un nostru tricolor. Și îți aducem pețitor, într-un nostru tricolor.
sarabie română, hai să dăm mână cu mână. Peți aducem pețitor, pețitor, pentru nostru tricolor. Peți aducem pețitor, pețitor, pentru nostru tricolor. Să pornim la cununie, astăzi pentru veșnicie. Îți aducem pețitor, pețitor, gândul nostru tricolor. Îți aducem pețitor, pețitor, gândul nostru tricolor. Basarabie frumoasă, bine te-ai gătit, mireasă. Îți aducem pețitor, pețitor, gândul nostru tricolor. Îți aducem pețitor, pețitor, gândul nostru tricolor. Și acesta este un imn. Toate cântecele de suflet sunt un imn. Și apropo de imnul național deșteaptă române, de acești controversați, mai mare sau mai mică măsură, compozitori. E vorba despre Anton Pan, căruia îi se atribuie linia melodică, dar în egală măsură îi se atribuie chiar însuși lui Andrei Mureșan. La fel cum îi se atribuie elevului lui Anton Pan, cel amintit de profesorul Cornean, dar mai există încă o variantă. Este vorba de un cântec religios, o priceasnă, din sânul Maicii Mele. Deci ar fi încă o variantă și se pare, din punctul meu de vedere și cu cerere de iertăciune, mi se pare cea mai reală. Vă spun ca dascăl de muzică. Anton Pan era pe stil vechi. Nu că n-ar fi fost la curent cu muzica modernă. Nu. Dar acest imn este prea maestuos. S-a vrut un răsunet. Iată-l că este. Ce ne mai trebuie? După 90 am crezut acel pod de flori minunat. Am crezut că vom merge toți românii, și cei de o parte, și cei de partea cealaltă a Prutului, fără nicio... fără nicio flori. Iar în fiecare zi, la ora 12, vom lua o pietricică și o vom arunca în Prut. Așa am văzut eu acel pod de flori. Și stăm acolo și trebuiau să ne aducă mâncare. Dar asta trebuia să participe tot poporul. Și se pare că tot poporul, acest popor român, parte din ei aveau alte gânduri. Nu intru în subiect, că n-are rost acum. Dar ar fi fost minunat. Nu plecăm de aici până nu se umple Prutul cu pietricele. O să așteptăm a doua, să zicem, a doua șansă. Să ne dea Dumnezeu sănătate să putem să o apucăm în viața asta. Doamne, nu te îndepărta de noi. Și nu ți-ntoarce fața, că nu ți-am fost și nu ești oaspete, ci părinte. Și oricât de răi și oricât de drebnici ar fi copiii, Tatăl nu tulbură fântâna plină de lacrimi a râsului lor. Doamne, nu ne părăsi. Am batjucurit slava Ta. Am mințit și am iubit de sărtăciunea, dar știu că numai la Tine este scăparea. Ne ești mamă și ne ești tată și dacă ne-ai făcut din iubire, scoate-ne la loc larg, din multoarea străbună. Tată, ne-ai făcut cupe de vin și ne-ai dat-o larului să ne ardă în foc. Ne-ai făcut harpe sunătoare și fluiere tânguitoare. Atinge cu mâinile Tale corzile sufletelor noastre și suflă din nou în lemnul cântărilor noastre. Tată Ceresc, de ce stai așa departe de noi și lași pe tâlhar să atace ca fiară în cărările dosnice
nimicește, Doamne, limbile lingușitorilor și buzele celor care vorbesc cu trufie, ocărăște-i pe frații noștri care vor să-și ia toată partea doar din lumea aceasta, fă să se clatine temeliile munților și să se învolbure apele mărilor și vom alerga la tine. Din dragoste pentru tine ne vom urca singuri pe cruce și singuri ne vom reteza uscăturile sufletului. Abia atunci ne vom aminti de primăverile în care am aruncat semințele noastre, iar toamnele împăcării vor rodi din nou. Iată un alt imn cântat în diferite ocazii. Cântă cucu, bată-l vina, de răsună Bucovina. Cântă cucu, bată-l vina, de răsună Bucovina. Cântă cucu, într-un brăduț, de răsună Cernăuț. Cântă cucu, într-un brăduț, de răsună Cernăuț. Bucovină, plai cu floi, unde sunt ai tăi fecior? Bucovină, plai cu flori, unde sunt ai tăi fecior? Au fost duși în altă țară, dar s-ntorc la primăvară. Au fost duși în altă țară, dar s-ntorc la primăvară. Munților cu piatră rară, nu lăsați straja să piară. Munților cu creastă rară, nu lăsați straja să piară. Dacă piere straja noastră, a pierit și țara noastră. Dacă piere straja voastră, a pierit și țara noastră. Ardelea, să țineți minte. Îți rămân. Da, bravo. Îți mândru de lucrul ăsta. Văd că nu mai avem voie să, cum spuneau și antevorbitorii mei, ne-am văzut, ați venit îmbrăcați în costume populare. Ce pot să mai ați o furnicătură? Vă rog să mă credeți, nu o spun din snobism. Am fost în Serbia, în Iugoslavia, ținutul locuit de români. Acolo, Novi Sad, Zrenjanin, zona Pančevo, Alibunaru și așa mai departe. În comuna Iška Română. Duminica la biserică, toți sunt îmbrăcați în costume populare. Nu vă vine să credeți. Toți sunt îmbrăcați în costume populare. Și am întrebat, de unde le aveți? Și zice, astea sunt păzute. Nu e bun. Sunt lucruri extraordinare. Mi-e rușine să spune că suntem români? Păi da, pentru că în istorie ni se spune că, de fapt, domnitorul ăla nu era chiar așa, ăla nu era chiar așa. Scriitorul ăla nu era român, era de origine, nu știu cum, dar ce mă interesează pe mine? Eduard Caudela, da, mulțumim, a venit din Italia. Și a ajuns directorul naționalului din Iași. A fost un om de cultură. Dar ce cultură asta să vinde la kilogram?
oricât ar fi și orice am vrea și orice ați vrea și dumneavoastră și multă lume să spune, putem să scoatem din contextul culturii universale cultura rusă? Nu. Dostoievski n-a avut nicio vină. Tolstoi la fel, Pușkin, Cehov, Tchaikovsky, Mussorgsky, Rimski, Korsakov, Glinka. Cum putem să-i scoatem? Și alții, și alții, și alții. Deci face parte din cultura, asta ne leagă, este cultură, este suflet. Și ne îndreptăm, din nou, în greșim, ne aducem aminte de părinți. Ne aducem aminte de imnurile copilăriei. De colindele care sunt imnurile neamului românesc. De toate pricesnele din Ardeal ne aducem aminte. Și atunci ne curge o lacrimă. Ar trebui să ne curgă în fiecare dimineață câte o lacrimă. Dragi mei, pentru Fântâna Albă. Pentru Nușfalău, pentru Ip, pentru Trăznia, pentru Moisei. Și multe alte lucruri pe care le aflăm acum. Și dacă noi nu le spunem mai departe, copiii noștri de la cine să învețe? Vorbim cu smerenie și cu cumințenie. Vai de mine, să nu-l deranjăm pe Y. Să nu-l supărăm pe Y. Dar el poate. Poate. Copiii noștri români din Cernăuți au sosit cu târziere. Mare și puternic ești, Doamne, că eu pierd înainte de a ajunge în calea Ta. Și nu mă simt în stare să ridic până la înălțimea genunchilor Tăi, nici măcar un fulg din aripile Tale care umbresc pământul. Un singur fâr de păr din sprâncenele Tale m-a rostoit ca pe un copil ce-mi fașă leagă doică. Iar privind măreția lucrărilor Tale, sunt prizonier ca mare, când se închide scoica. Ca burnița ce noaptea vedea cerului culoare, iar dimineața oarbă, sunt orb și eu. Și nu pot să înțeleg lucrarea Ta. Și a luminii splendoare. Oare ce sunt eu, Doamne, să-Ți amintești de mine? Oare ce sunt eu, Doamne, ca să mă cercetezi? De ce nu mă pot ridica deasupra speranțelor mele? Și de ce nu pot cădea mai jos decât nădejdile mele? De ce odată îmi lovesc fruntea de stele și apoi cobor să scurg între rădăcini? De ce odată sunt fructul cunoașterii și odată sunt munță căzută între spini? Te caut în munți și pe întinsele ape. Iar Tu, neclintit lângă mine, continui lucrarea. Cuvântul mă bați și cu ploaia mă speli ca pe un trunc și cu alta îmi întuneci cărarea, iar gândul plecat se întoarce la gând și cântul întrebării se întoarce la cânt. Mă simt o sămânță în pârg, căzută din pom, din mormânt. Și v-aș mai cânta un imn care se cântă, e tot românesc. E românesc așa, cum se zice, până la prăsăle. Cucurus cu frunza-n sus, frunza-n sus, sub cui ochii cui i-o pus. Cucurus cu frunza-n sus, frunza-n sus, sub cui ochii cui i-o pus. Hei, hai, la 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 la, sub cui ochii cui-o pus. Hei, hai, la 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 la, sub cui ochii cui-o pus. Că-i-o pus cu patru voi, patru voi, sub cui ochii amândoi. Că-i-o pus cu patru voi, patru voi, sub cui ochii amândoi. Hei, hai, la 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 la, sub cui ochii amândoi.
lui ochii amândoi. Că te-o pus cu patru vaci, patru vaci, sub cui ochii ei ce-i dragi. Că te-o pus cu patru vaci, patru vaci, sub cui ochii ei ce-i dragi. Ei, hai, da, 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 sub cui ochii ei ce-i dragi. Ei, hai, da, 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 sub cui ochii ei ce-i dragi. Cucuri, stai, lasă pat, lasă pat, amândra la sărutat. Cucuri, stai, lasă pat, lasă pat, amândra la sărutat. Ei, hai, la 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 la, la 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 la. Ei, hai, la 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 la, amândra la sărutat. Cucuri, stai, la privit, la privit, ca mândruța la iubit. Cucuri, stai, la privit, la privit, ca mândruța la iubit. Ei, hai, da, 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 ca mândruța la iubit. Mai trebuie să-mi ia ce? Să-mi spună că părinții mei nu sunt părinții mei, da? Mama nu e mama mea, tata nu e tatăl meu. Trebuie să-mi lea pe Iisus și vreau să vă spun un lucru. Nu știu cât e de adevărat. Sau poate o joacă de-a minții mele. Dacă românului e biserica, dar nu poți. Nu pot. În Ardeal, bisericile se făceau din lemn. Știți de ce? Pentru că atunci când se supăra groful și de regulă se supăra duminica dimineața când erau în... cel puțin femeile, copiii erau la biserică, dădea foc bisericii. Dar nu-și construiau lemn, că vezi, Doamne, atât de drag din nou lemn. Poate și-ar fi făcut și românii, ar fi vrut să-și facă biserici din piatră. Dar nu aveau voie. V-ați întrebat vreodată de ce ardelenii vorbesc mai rar, mai moale și asta? Dacă tu 400 de ani, tu n-ai voie să ridici nici ochii către groful. Îți intră în sânge. Îți intră în sânge. Și te obișnuiești. Robia nu e atât de rea. Problema e că dacă te obișnuiești cu ea, te înveți ca pasărea, cu colivia. Și ți-e frică să mai și zbori. Ai impresia că ai uitat. Dar dacă apă stăpânul, îți poți să zbori. E rău de tine. Mă duc ades cu gândul prin veacuri înapoi, să înțeleg istoria acestui neam de soi. Ei, aici la noi, pe acest pământ, oameni buni au fost, oameni buni mai sunt. Și tot ce curge noi, iubire sau durere, e din străbun venit și cei străbun nu pierde. Ei, aici la noi, pe acest pământ, oameni buni au fost, oameni buni mai sunt. E timpul să înțelegem istoria de mâine. E timpul să înțelegem că pâinea naște pâine. De aici la noi, pe acest pământ, oameni buni au fost, oameni buni mai sunt. Cam așa era înainte de 89, cu măcar două cuvinte într-un cântec și ne făcea, se scăpau câte două, trei cuvinte într-un cântec și încercam să păstrăm ceea ce e al nostru.
Nu vroiam nimic altceva, nimic de la altcineva. Lasă-mă pe mine cu ale mele. Să știți că nimeni din lumea asta nu ne cunoaște. Nimeni nu ne cunoaște. Noi suntem singurii care ne cunoaștem. Cu cele bune și cu cele mai puțin bune ale noastre. În rest, e o poveste. Povești de adormit mițurul. Nu avem nicio treabă. Nu, nu-i greu. Era greu celor care nu puteau să vorbească românește. Foarte greu. Încep să-mi imaginez. Nu cunosc acest sentiment cu cerere de iertăciune. Nu-l cunosc. Nu-l știu. Când mor părinții, nu le vin de casă. Ei au trudit în raiul lor cel sfânt. Din când în când mai pune acolo masa, păstrează de bucatul de pământ. Când mor părinții, nu te duce în pripă să calculezi cât iei pe truda lor, ci construiește încă o aripă. Și ai să vezi că nu le-a fost ușor. Păstrează demn tot ce a fost frumos. Masa la care ai stat. Trei picioare. Lampa ce arde în călin duios, covorul, patul, cele trei ulcioare, așterne iute scoarțele din lână, mâinile mamei te vor mângâia și stai pe prispa veche, chiar bătrână, să mai asculți concertul din Vâlcea. Hai, hai, scoate toată apa din fântână să primenești izvorul înfundat. Mama și tată te vor lua de mână. Te vei simți la fel ca altă dată. Mai dă cu var copile pe pereți să-i păstrezi curați ca pe o icoană. Părinții tăi au devenit peceți. Nu alerga după avuții în goană. Nu aștepta rugina să le rupă. Deschide porțile la casă largi. Toți îngerii te vor vedea. Ascultă. E vin înconjurat numai de magi. De ce nu? Ai tăi mereu așteaptă. Oftează atunci când văd că ești absent. Stau umbre triste, pironite în poartă. Nu vor să creadă în visul de suet. De fapt, părinții nu mor niciodată. De fapt, părinții nu mor vreodată. Trăiesc în mod. Sunt râu cu apă lină. Sunt stele aprinse peste zarea înaltă. Sunt curcubeu pe bolta cea senină. Tu ia aminte. Casa părintească e locul în care sufletul ți-e rouă. E vatra noastră veche, strămoșească. Lumina ce se scaldă în lună nouă. Și ne plecau bărbații. Rămâneau acasă icoanele. Mamă, sora, soția, fată, prunc. Să-i plângă. Să-i mai îngroape dacă mai aveau ce. Dacă îi mai găseau. Și aceste cântece de băjenie, de pribegie, de cătănie. Nu le-am cântat numai noi, românii din Ardeal.
La fel au cântat și românii din Moldova, și românii din Dobrogea, și din Muntenia, și din Oltenia, și din Banat. Și din Herța, și din Basarabia, și din Bucovina. Și din ce lipsește acum? Și cei de dincolo de Banat. Tot românii și aia. Și dacă știi câți români sunt dincolo, și rămân uimit când văd Asociația Minorităților noștri care organizează mare târg de la la la, mă bucur pentru ei. Dar m-aș bucura foarte mult să văd românii noștri. Ei își reîmprospătează și ne învață meșteșugurile vechi. Noi nu. Aici pe cineva de la Vaideeni care cântă la fluier. Fluier? Ce e? O bucată de lemn în care se oprește. Oameni. Toate doinele și toată jalea poporului român. La fluier a fost cântată prima dată. A nimic altceva. Cultura tradițională are prioritate istorică în fața civilizației culte. Asta nu trebuie uitat. Măicuță, nu mă sfădi, măicuță, măicuță, nu mă sfădi, duce moi și noi veni, și-apoi, mamă, ți-a fi dor de mine. Măicuță, nu mă sfădi, duce moi și noi venim, și-apoi, mamă, ți-a fi dor de mine. Te-oi gândi că am mers în sat, măicuță, te-oi gândi că am mers în sat, eu-i trece munții-n Banat, și-apoi, mamă, ți-a fi dor de mine. Te-oi gândi că am mers în sat, eu-i trece munții-n Banat, și-apoi, mamă, ți-a fi dor de mine. Te-oi gândi că am mers la joc, măicuță, te-oi gândi că am mers la joc, eu nu-i mai veni deloc, și-apoi, mamă, ți-a fi dor de mine. Te-oi gândi că am mers la joc, eu nu-i mai veni deloc, și-apoi, mamă, ți-a fi dor de mine. Așa este, mamă, dor de copii. Să știți că atunci când, Doamne ferește, din cauza unui bol, ți se amputează o mână, nu te doare atunci atât de tare pe cât te doare când vrei să o folosești și nu mai ai. Aia nu-i durere trupească. Aia e durere aici. Aici și aici. E mama care își așteaptă copiii să meargă la cules de prune. Și n-are decât fata. Că piciorii splecați. Și asta e mama noastră, România, care are piciorii plecați. Ne lipsește o mână, ne lipsește o ureche, ne lipsește ceva, nu suntem întregi. Dar ne este rușine să spunem, pe același principiu. Nu. Să nu deranjăm pe cineva, să nu trezim pe cineva care își face siesta, că ni s-a acrit de, că nu ne place, că nu se poate. Lasă-mă că e bine și așa, simtată. Lasă-o că merge. E foarte. Îmi este tare dor de România mare.
Îmi este dor de imn. Îmi este dor de steag. Îmi este dor de un popor ce stă în picioare, dar azi avem conducători cu sufletul beteag. Îmi este tare dor de România dodoloață. Se rupe sufletul în mine când aud că frații români își scuipă ura în față, falsificând un adevăr, iar de acesta e crud. Ne vând de un sfert de veac cu nesimțire, gogoși cu arome de potențatori. Iar noi, ca bielul la tăiere, stăm în adormire și ascultăm cu minți de falși învățători. La 4 ani odată pe creștet ne sărută ca Iuda și ne vorbesc smeriți despre îndestulare, noi înghițim gălușca, apoi totul se uită, de parcă creierele noastre zduse la spălare, ne comportăm ca și cum nu am fi fost la școală și n-am fi învățat despre valori morale, trăim o falsă fericire și o viață anormală, iar sfânta zi de Paște în ospețe triviale, Crăciunul cu tradiții miroase a utopie, prin pensiuni pitiți ne colindăm pe Facebook, când casa părintească azi ne-a rămas pustie, iar sufletul ne este mai singur ca un cuc, ne-au transformat viața în chestii de suete. Iar noaptea este zi și ziua este noapte, n-avem nici năzuințe și nici idei concrete, de parcă sufletul ne-ar fi doar la un pas de moarte. Mai așteptăm și astăzi, chiar de trecut au anii, să vină alt popor, să ne ofere milă, stăm în genunchi umil, să vină, să ne salveze țara. Speranță infantilă. Ne este viața plină de înlocuitori. Iar pruncii fără tată, cu mame surogat. Am răsturnat și scara firească de valori, iar crima și incestul azi nu mai sunt păcat. Ne mor copiii în brațe, părinții prin azile, ne-e furat și somnul, să ne divinim nu-i voie. Ne-e tranșată viața prin normative, grile, iar moartea e tratată mai mult ca o nevoie. Unde le sunt domnitorii și voievozii care și-au apărat credința, moșia și norodul cu sabie, condeiul cu crucea la hotare, ori cu securea la Cărugăreni, Mihai trecuta podul. Visez la România mare de altă dată, crezând în Dumnezeu, crezând în cele sfinte, când la cuvântul lui se ridica țării gloate să-și apere și casa, biserici, morminte. Cuvinte. Cuvinte efemere. Ce scrise pe o hârtie. Dar prin cuvânt lumina a răzbătut în noapte. Aștept ca în nemurire românul să reînvie, în toamnele iertării să strângă fructe coapte. Vă mulțumesc. Da. Și cu cerere de iertăciune, nu... Da, versurile sunt ale mele. Numele meu este Marcel Angel, dar îmi place foarte mult. Îmi place foarte mult să spun că-s copilul lui Bebi Tâmplarul de la Călanul Mică.